Săptămâna viitoare, în Pariu cu viața. Ce faci, Levi? Ce fac? Iert pe Vlad? Poți să uiți ce s-a întâmplat? Fiindcă atunci am să mor de dorul tău. Fiindcă atunci am să mor de dorul tău și zilele vor fi din nou așa cum au mai fost. Deși spune ceva. Pupu, măi! Misiunea ta e alta. Vezi că la început e foarte posibil să arunci pe centură. Mai scătică, mă. Talia. Mama! Sărăuna. Nu țara. Bine făcut. Proporționat. Lasă ca mai de mă rog. Running back through the fire. It's the last chance to feel again.